Și ce mai faci? Eu zic că am găsit. Da, mă, hăiți. Da, uite, pune la mai jos, bă! Da? Mai aproape de funduleț. Mai aproape de funduleț. Nu, la nu. Lasă-mă pe Florin! Hai bă, treci! Hai bă, răiește! Bagă-mă la mesos la punte, ce prostea! Doar! Bă-de-mă la mesos! Oh, ce făcut de sol! Hai, hai! Bă, bagă strioane! Bă, întoarce aici, bă! O să așa, hei, spate, mă! Are șale, are bas, are șut, are pas, are tot să vrea că e bună nebuna, și parcă e făcută pe măsura mea. Vino lângă mine, dacă ți-l da fel că asta este nebunia lui. Gata, tu aici, stai aici, un milion, două, hai! Asta este nebunia mea. Hai, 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 pentru hăiți!